cu două abateri disciplinare la activ, la una cercetarea fiind în derulare, șeful Direcției de Patrimoniu din cadrul Primăriei Municipiului Târgu Jiu se plânge că este vânat. Se pare că dintre toți directorii sunt cel mai vânat, nu neapărat de primărie, de conducerea Municipiului Târgu Jiu, de către unii care nu sunt de acord și nu consideră că trebuie să-și facă serviciu așa cum le prevede fișa postului. Știți dumneavoastră că cine muncește este de multe ori și dușmănit. Rotarul nu înțelege de unde această invidie la adresa persoanei sale. Acesta ține însă să se laude că de când conduce serviciul de patrimoniu a făcut economii substanțiale pentru că nu a angajat personal pe posturile vacante. N-am făcut niciun fel de greșeală acum în perioada asta când am făcut atât de multe economii la bugetul local. Nu cred că vreun director de la înființarea primăriei municipiului Târgu Jiu a avut rezultatele care le-am avut, eu mă refer la Direcția Publică de Patrimoniu, pentru că în această perioadă, în instituția pe care o conduc, la sfârșitul anului, am adus o economie de aproape 5 miliarde de lei vechi, numai din faptul că nu am angajat pe posturile vacante alții oameni. Marian Rotaru a fost angajat pe vremea edilului Florin Cârciumaru, pe care acum îl critică pentru că ar fi ținut palma unor angajați.